În general, pentru mine, violența domestică și cea bazată pe gen este ceva anormal. Deci, la acest curs am învățat că violența poate fi oprită, poate fi stopată. Și astăzi putem vorbi de peste 2500 de elevi care au trecut sau studiază anul acesta disciplina relație armonioasă în cuplu. La cursul de relații armonioase în familie am învățat cum este să-ți construiești o relație bazată pe încredere, pe curaj, pe dragoste, pe înțelegere între două persoane. La prima lecție, atunci când vin elevii la curs, când aud de obiectul relații armonioase în familie, li se pare ceva nu serios. Însă la predarea a doua, a treia temă, li se pare foarte captivant și încep să vin cu regularitate. Am instruit 48 de profesori care au predat și predau această disciplină în circa 40 de licee din Republica Moldova. Am învățat ce înseamnă comunicarea asertivă și în privința faptului cum se rezolvă conflictele într-o familie, cum ar trebui să fie o familie armonioasă. Acest curs m-a ajutat să scot ochelarii roz pe care îi aveam. Nu pot garanta, dar pot zice cu încredere că voi încerca să-mi creez o familie bazată pe încredere, pe înțelegere și pe dragoste.